Să facem o serie cu Toca Boca și de da. Și ziceam, dacă tot fac serii cu Toca Boca, să fac mult mai multe case, nu doar o casă. Dacă am făcut seria asta, să mai fac mai multe și da. Deci o să vă arăt și casa, dar începem de la etajul 1 și o să vă prezint și oamenii, dar mai întâi casa. Okay? Mergem la etajul 1, pentru că începem de la etajul 1. Avem cu etaje, da, dar 2 etaje. Trebuie să așteptăm. Așa. Bun. Așa arată când intri în casă. Okay. Asta e bucătăria. Așa arată bucătăria. E ok. E ok. Avem mâncare, dar mai trebuie să mai luăm. E puțină. Aici sunt prietenii la fată. Aici avem de-astea. Trebuia la baie să fie, dar în fine. Acum sunt la etajul 2. Ok? La etajul următor. Da. Apropo, să dați like, subscribe, adică să vă abonați. Pentru că mai e un pic până la 40 de urmărită de abonați. Ok. Pentru că am 34 de abonați. Ok. Bun. Așa arată camera la fată. Așa sunt hainele. Astea e pentru departe și asta e pentru aproape ochelarii ăștia. Bun. Așa arată machiajele. Totul bine. Așa. Aici sunt chestiile pentru școală, dar mai am la școală. Așa arată astea. Găzdare. Bine. Așa arată holul ăsta. Așa arată camera la mamă. Asta e telefonul la o fată, la prietena. Așa, astea sunt telefoanele la părinți, deși pe celălalt telefon. Așa arată baia și așa aici când citești, aici avem un cățeluș foarte cute. Ok, și acum hai să vă zic cum sunt numele la acești oameni. Asta e fiica cea mare, ca să știți. Asta e mama, asta e fiica cea mare și tatăl. Deci pe tatăl îl cheamă Ionuț, pe mamă o cheamă Andreea și pe fiică o cheamă Sara. Ok? Și pe fetele astea două cutie, pe ea o cheamă Ioana și pe ea Maria. Deci, Ion, Sara, cum o chema pe asta, că mă și uitat deja. Deci, acum am inventat numele, stați să mi revin iar. Deci, Ion, pe el. Așa, Ion. Aici, nu mai vreau Sara. Maria. Ion, Maria. Andreea. Și aici vreau să-i pun numele Nala, dar știam că gen e nume de cățel. Deci, Ionuț, Maria, Andreea, Eva, pe ea Eva și... Am uitat.
să o cheme. Apoi Sara. Na, Sara e pe ea. Deci Ion, Maria, Andreea, Eva și Sara. Bun. Ok. Haideți să începem. Tată, da, ce e fică? Păi, vreau să merg jos pentru că trebuie să-mi iau prietenii. Cred că deja au venit, dar în fine. Bă, de ce caută telefonul lor aici? În fine, pa, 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 pa. Ok. Ok, acum o să mergem la prietenii ei, care prietenii ei încă nu știți cum îi cheamă. Am ajuns aici. Ok. Oh, deja ați venit, oameni buni. Și ia telefonul. Haideți să vă zic și cum îl cheamă. Pe el îl cheamă Marius. Și pe ea, cum să o cheme? Cici. Nu Cici. Cum să o cheme? Stai un pic. Să o cheme... Așa, să o cheme... cum să o cheme, mă, că nu știu. Hai, bă, cum să o cheme? Bine, o cheamă... Diana. Nu Diana. Gianina. Și pe el Marius. Gianina, ți-ai uitat telefonul la mine? Da, ce să zic? Fain, rău de tot. Da. Așa, în fine. Și acum o să merg... Stai, ce? Uite, ce șarpe. Asta vreau să fie la șarpele. Ok? Așa. Și șarpele vreau să vi-l arăt. Pentru că acest șarpe reprezintă casa noastră. Adică nu șarpele ăla din Biblie. Nu. Păi, șarpele ăsta dă iubire în familie. Când ne uităm la el, mereu ne luăm în brațe. Deci trebuie să mă iau cu Gianina în brațe. Ok. Haide cu mine, haide că afară e calde, foarte cald și nu știu ce să fac. Ok, bă, de ce faci așa ceva? No! Ok. Da. Ok. Ăștia doi să-i dăm în pat. Mamă, uite, pe prietenii mei, pe ea o cheamă Gianina și pe el Marius. Wow! Ok. Maria, dar ia vină un pic încoa. Ok. Să nu ne audă nimeni. Ok, mă, ce e? Mai târziu o să plec cu tatăl tău undeva și trebuie să stai cu cei mici. Ok. Și de ce mi-ai aici? Păi vreau să plec la
Wow, pupicei. Hei, gata, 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 gata. Pleacă, pleacă de aici. Haide, haide. Că mă supăr. Nu, doamne. Ok. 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 Deja am uitat cum îi cheamă pe ăștia doi. Pe ea parcă o chema Maria și pe ea Sara. Nu, ioi. Deci pe ea Maria. Nu! Sara și Sara și am uitat. Sara și Ok, nu prea folosim noi numele la ăștia doi sau ba da. Da, în fine, haideți, bă, că este primul meu videoclip și da, revin.